Salutare lume! Acum vom face un joc nou și ne vom juca War Simulator. Dacă nu știați, o să vă dau un spoiler alert. La final o să vă arăt contul meu de Roblox. Ok? Uitați, acum suntem pe câmpul de luptă și dacă nu știați, scopul acestui joc este să omori oameni. Aoleu, e lag pe serverul ăsta, n-au net. Eu încerc acum să fac bani pentru următoarea armă. Tommy Gun se numește. Aici va să fie cel mai greu. Încă aici sunt foarte mulți. Principalii de aici vin. Că am făcut 8000. Făcut 8000, omor pe ăsta. Omor și pe ăla de acolo. Omor. Oh, nu. Nu, gata. Respawn. Și acum trebuie să ne ducem aici ca să ne cumpărăm arme noi. Pentru cei care nu știți, avem două categorii. Primul război mondial, World War I. Vezi și toate războaiele. Vietnam, modern și de-astea. Și eu acum pot debloca această armă, Tommy Gun. Și acum mi-am deblocat. Și acum, după cum ar trebui să fie jocul, ar trebui să fie o armă foarte bună. Să o testez pe un soldat. E bună. O să-i omor. Nu dă foarte mult demn. Nu dă mult demn, trage foarte rapid. Da, eu mor destul de rapid cu arma asta. Liverul. Oh, nu. Doar nu o să fac așa. Și trebuie, aș vrea să avansez la Vietnam, adică 30 de mii. Bun. Omorât. Și acum să vă amintesc să ne minogim de like-uri. Și am să-mi un singur de pentru că da, așa fac eu. Și acum trebuie să-i împușc pe toți. După ce hai că mă duc să-mi iau o armă nouă. Iar că nu mi-au cum se numește, mă? Mi-au un cuțit nou. Un milic, cum spune aici. Prismi. Boica. Frățică, nu-mi permit atât. Și acum videoclipul pa lume, dar nu încăpa pentru că o să luați spoiler, adică cum se numește canal, cum se numește caracterul meu să mă găsiți la prieteni. Deci intrăm aici, ieșim de pe joc și căutați aici Cartoon
Cat Meme. Uitați-vă, și acesta și aceste conturi erau vechile mele conturi. Sunt pe acesta nou. Și puteți aici să-mi aflați chestiile și About, dar n-am nimic despre About. Să vă scriu ceva. Ia uite ce manicură nouă am! Wow! Meniurile voastre, doamnelor! Ce pot să vă aduc? În premium in Brookhaven. Și uitați aici, 64 prieteni, cam o grămadă de prieteni și dacă vreți să-mi dați cerere, îmi puteți da, le accept pe toate. Și acum, pa, să dați like și subscribe și pa tuturor!